Mare apărător, te-ai aflat într-o primejdii lumea, purtătorule de chinuri, pe tine cela ce ai biruit pe păgâni. Deci, precum mândria lui Ilie ai surpat și la luptă îndrăzneț ai făcut pe Nestor, așa, Sfinte Dimitrie, pe Hristos Dumnezeu roagă-L să ne dăruiască nouă mare milă. La mulți ani tuturor celor care purtați numele Sfântului Dimitrie.